Hai noroc și bine, te-am găsit la un nou videoclip. Continuăm cu partida seria de partide pierdute, scuze că am emoții. Uite, bicicleta asta de pe tricou, o să-ți arăt cum am pedalat pe tabla de șah și am pierdut partida, m-am împiedicat și după aia am dat vina pe altcineva sau nu știu. Hai să-ți arăt repede ca să nu te pierd. Ok, ar trebui să tai pauzele alea. Deci, practic, totul s-a preschimbat aici când am jucat E5 și e gafa gafelor, pentru că joacă cal F5 și mă bate. Pe scurt. Ai, da, și uite un moment foarte șmecher, ca să mai captez atenția, măcar să ai ceva de valoare. Dacă tot ieși din videoclip, să-ți dau motiv să ieși din videoclip, să prinzi ceva. B5 era mutare excelentă, iar dacă bătea, aici pion, scuze, pion la E5, dacă bătea pion la E5 și dacă pleacă din cal, nebun B6. Șmecherie. Și hai să vedem cum am ajuns aici și cu cine jucam. În primul rând, în primul și în primul și în primul și în al doilea și în al treilea și în primul rând. Come on, come on, come on, come on, come on. Mamă, ce greu e să filmezi, să editezi și să vorbești. Hai. Deci eu mă numesc Venețanu Mihai, pentru cine este nou pe canal. Sunt șahist, eram mai mult înainte, eram șahist jucător activ în turnee. Acum sunt mai mult antrenor de șah și profesor de șah și antrenez online. Și am rating 2100 la șah clasic și 2500 pe chess.com la Blitz, Rapid și Bullet. Ok, hai să-i dăm drumul. De acum încolo locuiesc în Cluj, Cluj-Napoca și mă bucur să vă văd, mă bucur să te văd pe tine dacă te uiți la canal. Mă bucur să te întâlnesc. Lasă un mesaj dacă ești din Cluj. Hai să ne conectăm. Bun, deci hai să vedem partida. Aici am jucat cu piesele negre. O să o prezint pe scurt, mult mai scurt decât celelalte videoclipuri, pentru că a fost și la Blitz și nu, e regulă că nu se prea se analizează Blitz-ul. Cel puțin nu mult, nu în exces. Eu am jucat cu negru, puteți să vedeți aici Venețanu Mihai, și am jucat împotriva lui Dolana Andrei, care are titlul de maestru FIDE la clasic. Nu știu dacă a atins Elo 2400, dar 2350 sigur a avut. Și s-a jucat la Blitz în 2022 la Campionatul Național Universitar de Șah, runda a șaptea, deci și erau 9 runde, deci na. Am pierdut-o, hai să vedem cum. Cal F3, Cal F6, G3, deci amândoi am scos cai, G3 să fie încheteze nebunul, C5 să ocup centru, nebun G2 și B6 ca să joc nebun B7 uh, să încerc să-i neutralizez nebunul lui. Da? Ca să facem schimb poate la un moment dat. D4, bătaie, ce la D4 și-a bătut cu dama. Dacă lua cu calul, ăsta era planul meu, să bat. Am jucat o partidă de genul ăsta împotriva, mi se pare chiar anul trecut, împotriva lui Zi. Un jucător foarte puternic. Acum s-a ridicat foarte mult, are titlul de maestru internațional și o să ajungă și mare maestru în curând. Cum îl cheamă? Erau din Arad, amândoi frații. Am uitat cum îl cheamă. Unul era Victor și celălalt care e? Magold. Am jucat cu negru împotriva lui Magold. Aici am pierdut cu negru. Dacă am partida, poate o să arăt. În fine, dam mai la D4, dar până ajung la litera M de la alfabet. Deci dam mai la D4 ca să nu schimbe nebunii, D6 și observ că joc ariciu. A6 ca să nu vină cal B5, joc structura de pioni ariciul. Dacă te-ai uitat la videoclipul pentru Mihai Șubă, da, dedicat lui, și de la el am învățat un pic din partidele lui, dar și din alte partide, mi se pare că de la Uhlmann, de la Fischer și de la alții. Calbe la 7, nebun B2, mai era cineva, Portiș, nu mai știu dacă Portiș juca la jos, Larsen, parcă juca Larsen, nu mai știu dacă juca Larsen, Ariciu, Hedgehog, sau cum se numește popular, CDP, cur de porc. E4, deci observ că albul își dezvoltă piesele natural și obține structura asta de pion maroții, ca să nu pot să împing D5 și B5, dar eu tot trebuie să încerc asta. Damă C7 să conectez turele logic și natural. Și am zis că fac video mai scurt, deci deja am înregistrat aproape 5 minute. Hai să-i dăm drumul. Turn fe la E8, pun turele le plasez bine. Și aici, cum ai văzut la începutul videoclipului, nebun de 8 și F4, încearcă să vină cu pionii peste mine sau măcar să ocupe mai mult spațiu. Aici trebuia să joc pion la B5. Deci, pe scurt, și acum că aveam și aici, după aia, tot pion la B5, și aici, sau mai târziu, după aia, la următoarea mutare, dar m-am manevrat cu piesele un pic, și aici, în loc de H5, iarăși pion la B5, două semne de exclamare și nebunul vine ori pe B6, ori pe A5. Deci, practic, e ca să-i deschizi diagonala nebunului. Deci, dacă e să înțelegi ceva din videoclipul ăsta, dacă joci
ceva de genul cu negru, structura de ariș care poate să rezulte și din siciliană și din deschiderea engleză, cum vezi acum, mi se pare că și din apărarea nimzo-indiană. Deci să joci B5, spargerea B5 și după aia D5 împotriva structurii de pioni maroții. Și acum H4, nu trebuia să joc H4, iarăși B5, puteam să joc și nebun A5. În fine, H4, l-am lăsat să obțină mai mult spațiu și pion la E5, gafa, gafelor, cal F5, hai să-ți arăt cum mă execută, damă F4, cal E5 și acum cal D5 să-mi ia acolo calul, bătaie, bătaie și calul meu devine foarte slab. Abia acum am jucat pion la B5, dar deja e prea târziu și poți să pui pauză la videoclip, albul mută și câștigă. Albul mută și câștigă. Tactică. Sacrificiu. Și pe aia zic câștigi. Caută să desfaci regele. Dacă ai găsit răspunsul, dacă ai lăsat și jos în comentariu mai jos, felicitări. Calea la G7. Regea la G7 și damă G5 șah. Și acum dacă plec din rege o să-mi ia calul. Probabil era cea mai bună variantă. Nu pe H8, pe F8 cred că ar fi mai bine. Eu am jucat rege F8, se pare. Și după aia mi-a luat calul. Rege G8 am jucat după aia pentru că n-am vrut să-mi joace damă H8, dar trebuia să permit damă H8, nu știu, trebuia să joc altceva aici. Rege G8, damă G5 șah, cal G6, sunt complet pierdut după nebune 4. Am jucat nebun de 8, damă H6 să mă facă mat și turne 4, l-am lăsat să mă dea mat, damă G7 și m-a bătut Dolana. Trebuia să ia locul întâi la campionat aici la Blitz în 2022 și mi-amintesc că pierduse parcă ultima rundă și Stoleriu, incredibil că avea vreo 7 din 7 sau 8 din 8 avea Dolana și a pierdut ultima rundă și a terminat parcă cu 8 puncte și parcă l-a luat Stoleriu. Hai să fac imaginea mare ca să mă vezi bine că sunt frumos. Sunt prea frumos și acum ca o glumă, ca din curs scos. Exact, asta e continuarea. Prea frumos ca din curs scos. Așa, deci în 2022 acolo nu era despre mine. Eu am jucasem bine la Rapid. La Rapid luasem locul 2, incredibil, printre maestri, acești puternici maestri și maestri internaționali. Foarte, foarte tari. Și uite ce mușchi am. De asta s-au speriat de mine, de asta am reușit să-i bat la șah. În fine, dar la Blitz am jucat dezastru. Chiar mă întrebase un profesor de la facultate, că se uita, un profesor de la facultate, că eram cu echipa facultății, era pe universități turneul, noi susțineam Politehnica București și, și Politehnica a luat locul 3, din câte mi-amintesc, și eu am luat locul 2 la individual. Ridicasem cupa sau diploma, nu aveam cupă, dar ridicasem diploma și mi-amintesc că a fost șmecher. Da, toate condițiile. Ah, deci ne-au decontat, practic ne-au sponsorizat. N-am primit bani pentru turneu, dar ne-au sponsorizat. Aba, da, am primit o bursă de sportiv o dată pe an. Și ok, a fost ok cât de cât. A fost cel mai bun an de la campionatul național universitar. Și na, poate când o să fac serie de partide câștigate, o să și prezint din partide. Dar cam asta a fost. Dacă ți-a plăcut, lasă un comentariu și hai să interacționăm. Hai să interacționăm că nu mușc. Vreau să vorbim, vreau să discutăm și să-mi zici ce ți-a plăcut sau ce nu, ce ți-a plăcut, orice nu ți-a plăcut, orice ai învățat nou, ce reții de aici, mai zic o dată, când joci Ariciu, împinge B5, joacă mai repede dacă joci Blitz, joacă cu încredere și nu fă greșeli. Nu gafa. Cam asta și ne vedem în următorul videoclip. Lasă un comentariu mai jos, neapărat. Neapărat. Hai. Pa! Pa, trebuie să editez asta.